Craiova. Giuleștenii, care vin după o înfrânzată etapa trecută pe teren propriu cu electroputere și au venit în Giulești cu intenția declarată de a recupera măcar punctul pierdut în partida de miercuri. Însă rapidiștii se dovedesc a fi, cel puțin până la această oră, necruțători. Rapid îl are în poartă pe Toader. Linia de fund, fundaj dreapta cu numărul 2 Stanciu, libero numărul 6 Iovan, fundaj de marcaj numărul 3 Guzun, fundaj stânga numărul 4 Vameșu. Linia de mijloc din 4 Lung. Fundaj dreapta cu numărul 2 Mogoșanu, la marcaj numărul 4 Zanfir, libero numărul 5 Sândoi, fundaj stânga numărul 3 Cojocaru. În linia de mijloc Latinovici sare Zanfir, nu a fost Cristescu, care am senzația că s-a accidentat. Minge înaltă pentru Chiriță, întoarce pentru Cârstea, vine și gol! Nu! Puțin pe lângă poartă a șutat Romulus Bealcu. În prim planul acestei imagini, considerat cel mai valoros jucător rapidist în 1992. Craiovean reușește să trimată în aut. Constantinovici și Cojocaru. Lovitură de colț în favoarea Rapidului. Și iată-l în prim plan, în picioare pe antrenorul Mircea Rădulescu. Iată în vârf. Dumitrașcu. Și cea mai mare ratare a acestei partide aparține lui Chiriță, care a profitat de un balon care a trecut cam ușor prin apărarea olteană. Chiriță a trimis peste poarta lui Lung dintr-o poziție foarte bună. Iată reluarea. Slăbiciunea zonei centrale a defensivei craiovene a trecut pe lângă deschiderea scorului. Acum din nou Cârstea. Respinge Sândoi și lovitură de la 11 metri acordată de arbitrul Dan Crăciun. La care se mai adaugă și un cartonaj galben arătat lui Zanfir. Proteste ale jucătorilor craioveni, intervine autoritar Silviu Lung. Iată reluarea fazei. Tot ce pot spune este că arbitrul Crăciun era foarte aproape de fază. Iar aceste proteste nu servesc la nimic. Lovitura de la 11 metri va fi executată de Constantinovici, specialistul acestor lovituri. El a înscris până acum de 3 ori pentru Rapid în această ediție de campionat. De fiecare dată din lovituri de la 11 metri. Arbitrul Dan Crăciun indică așezarea balonului exact pe VAR. Constantinovici se îndreaptă spre balon și 1-0 pentru Rapid, deși Silviu Lung ghicise direcția șutului. Minutul 25 al partidei. Rapid 1, Universitatea Craiova 0, autorul golului Constantinovici. Lovitura de pedeapsă executată în acest moment a început ruperea de nord de care vă vorbeam mai înainte și iată-l pe Vasc. Vasc faultat în interiorul careului sau nu, chiar la limita lui. Contactul cu gazonul, șutează Vasc. Puțin pe lângă poarta într-o cupă europeană.
Guzun păcălit de traiectoria balonului și acum Craioveanu. Craioveanu încă o dată. Intervenție excepțională a lui Leontin Toader. Și arbitrul Dan Crăciun lasă jocul să continue, apreciind intervenția lui Sândoi corectă. Acum Craioveanu și lângă el Guzun. Craioveanu trece în viteză. Pentru așa ceva se acordă cartonaș galben, dacă nu cumva și mai mult, având în vedere că Guzun era ultimul apărător. A avut multe probleme Dan Crăciun în această partidă și iată, numai cartonaș galben lui Sandu Guzun, care mai are un cartonaș galben. Și asistăm la prima eliminare a acestei partide. Sandu Guzun, cel care vine din campionatul Ucrainei, a fost eliminat corect de arbitrul Dan Crăciun. Și prima repriză, în vreme ce frumoasa galerie rapidistă își încurajează echipa, acum când este mai greu, și un șut frumos al lui stângă, plonjon la fel de spectaculos al lui ale formației din care face parte. Să-l urmărim pe Mogoșanu, centrare bună! Și Vasc trimite în colțul lung, pe contrapie, apărarea rapidistă, din fericire pentru giuleșteni. Mingea a trecut partea duelului cu Rodin Voina. E pe cale să o piardă și pe cea de-a doua. Stanciu, Bealcu, Bealcu, gol! Minutul 10 al celei de-a doua reprize, o fază care demonstrează din plin abilitatea tehnică a lui Romulus Bealcu. Preluare la marginea careului, o piruetă, șut plasat în colțul lung, pentru a doua oară învins în această partidă, Silviu Lung. Vă spuneam despre Romulus Bealcu și despre incredibila sa polivalență în joc. El pare insuficient adaptat stilului oltenesc. Poate vom avea ocazia să mai vorbim despre aceasta. A sărit Zanfir, lovitură de cap care trece pe lângă poarta lui Leontin Toader. Golkeeperul rapidist era oricum pe față. Stângă, stângă, pasa lui Neagoe. Acum Vasc. Vasc reușește să treacă de Stanciu, urmează centrarea și 2-1, gol reușit de Ovidiu Stângă în minutul 28 al celei de-a doua repriză. Vă spuneam despre Ovidiu Stângă, el confirmă vorbele mele, un jucător de mare talent. Ați văzut cu cât sânge rece a rezolvat această fază, pe care o vedem în reluare. Balonul ajunge la Ovidiu Stângă, care fără să stea pe gânduri, de la 15 metri îl execută cu sânge rece pe Leontin. Pune capăt partidei dintre Rapid și Universitatea Craiova. Scor final 2-1 în favoarea gazdelor. Autorii golurilor: Florin Constantinovici în minutul 25 și Romulus Bealcu pentru Rapid.